Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod din Crossout, un joc absolut genial, care mai mult decât atât este și gratuit, adică toți dintre voi îl puteți lua chiar acum de pe Steam, îl jucați, poate chiar îl jucați cu mine, dacă îmi ziceți, vorbim și jucăm, apareți într-un episod, un alta. Ideea e că acum am această mașină, acum am făcut-o și eu pe parcurs, mi-a luat ceva, însă n-a fost o problemă, deoarece chiar îmi place ce joc, îl joc în timpul liber, cu toate că am multe jocuri cumpărate, destul de scumpe, chiar GTA 5 și multe altele. Prefer să joc acest joc deoarece mă relaxează, este foarte distractiv și nu trebuie să faci nimic specific, pur și simplu, te distrezi. Vrei să faci o mașină la troll, conduci cu ea, te distrezi, asta e tot. E un joc gratuit, e distracție non-stop, pur și simplu. Și am făcut această mașină, am ajuns la nivel 10 și vreau acum să mai bag câteva misiuni dintre acestea în care nu câștigi mare lucru. Dar nici dacă le pierzi, nu pierzi timp, nu pierzi nimic, pur și simplu dai back to garage și mai joci încă una, încă două, încă 10 și tot așa. Deci hai să băgăm repede o misiune, mi-ar plăcea să câștig deoarece câștigăm și level, deblocăm chestii noi, ne ajută. Așa că, hai să continuăm. Ideea e că tot scopul acestui joc este să ajungi la o mașină cât mai bună și până la urmă să-ți ofere tot ce ar trebui să-ți ofere un joc, să te distrezi, deoarece ăsta e scopul lor. Până la urmă, omul ăsta are o motocicletă. Lol, cât de interesant arată. Chiar e șmecheră ideea. Ideea e că avem mulți inamici în față, deci o să trag dau înapoi. Mă bucur că încă n-am fost lovit. Totuși, chestia asta e destul de bine. Momentan, cu toate că l-a tras cu rachete după mine. Nu o să mă duc să-l ajut de aproape pe ăla, deoarece sunt foarte mulți inamici și probabil aș muri. Așa că bag repede sprint înapoi. Au ajuns inamici la noi în bază. Da, sunt mulți, fuck. Băi, băieți, unde sunteți? Ajutor? Am pierdut arme, n-am pierdut arme. Asta e destul de important în momentul de față. A, am înțeles. 5 inamici. Și 8 peste ei, adică na. Ce se poate întâmpla? Ideea e că trag un pic de timp până ajung cu echipierii mei. Nu știu dacă i-am ajutat cu ceva, însă, cum v-am zis la început, nu este nicio problemă dacă pierdem. Este doar un joc for fun, jucăm cu oameni reali. Este cât se poate de posibil să existe oameni mai buni decât noi, oameni mai proști decât noi și mă refer la joc, nu neapărat în viața reală. Ideea e că toți vor să se distreze și fiecare joacă cum poate. Na. Asta îmi place la aceste jocuri. Ce nu-mi place este că, la fel, fiind un joc gratuit, poți da de tot felul de oameni. Oameni care iau jocul în serios, oameni care pur și simplu trolează. Dar este destul de ok. Asta se întâmplă și în jocurile cumpărate, nu este ceva garantat. E un joc gratuit, dai de oameni de genul. De exemplu, în GTA 5 pe online nu te poți juca. Doar din cauza hackerilor, oamenilor care trolează sau oamenilor care pur și simplu treci cu mașina sau pe jos pe lângă ei. Nici nu te uiți la ei, încep să arunce cu grenezi, cu C4, cu rachete, cu tot ce prind. Vin cu avionul după tine, îți bubuie mașina, orice. Și li se pare amuzant. Da, mă rog. N-are legătură cu acest joc. Ideea e că... What the fuck, rip server. Ideea e că chestia asta se întâmplă destul de rar în jocul ăsta, ce tocmai ați văzut. Adică au servere destul de bune. Creatorii jocului. Studio. Este același studio care a creat și War Thunder, adică un joc destul de cunoscut și popular, dacă stați să vă gândiți. Deci, chiar au servere bune oamenii. Am intrat cu lama în el, l-am distrus complet. Și a pierdut jumătate din mașină. Ideea e că oamenii ăștia ne capturează punctul. Deci hai să ne grăbim și noi să le capturăm lor punctul și să sperăm că o să fim mai mulți în punct, ca să-l capturăm un pic mai repede. Și să recuperăm poate și ce au capturat ei. De-aia e că am un om care se duce înspre bază și nu știu dacă va ajunge acolo în timp util. Asta e problema. Nu, probabil nu. Nu. Misiunea e deja pierdută. De-aia e că am făcut un kill, totuși. Oricum, pentru oricare dintre noi care eram acolo, în zona punctului, era mult prea târziu ca să ne întoarcem în bază.
Tot ce puteam face este să stăm pe punct, să sperăm că cineva este aproape de punct pentru a putea încetini sau chiar opri evoluția capturării lor, practic, deoarece eram noi contra ei în punctul capturării. Însă, na, se întâmplă și faze dintre acestea, n-ai ce să faci. Cum v-am zis și la început, nu pierzi, nu câștigi nimic. Indiferent dacă câștigi sau nu nivelul, recompensa este nesemnificativă la aceste nivele, deoarece sunt misiuni foarte scurte, după cum vedeți și voi, durează maxim 2 minute jumătate. Și dacă ar fi așa, toată lumea joacă 2 minute jumătate, are deja cele mai OP arme din joc și aia e. Eu cred că deja oricum mă duc înspre vreo 10 ore de gameplay pentru armele pe care le am. Deci m-am jucat destul de mult acest joc. Cu toate că de obicei nu prea sunt fanul jocurilor gratuite, asta chiar m-a prins. Mă, ce facă lui așel, nici nu știe de unde trag. Sau m-a văzut prietenul lui. Ce ai făcut, m-a venit gagica ta după tine? Să salveze. Stai, m-a venit vreunul în bază? Kill assist, forță. Ce pot să zic? Hai că-l văd și pe ăla acolo sus pe munte. O să-mi iau assist pe el, că i-am dat ceva de damage. Ideea e că n-am cum să-l omor la distanța aia. Și din câte știu, nu există shotgun, sniper în jocul ăsta. S-a aruncat omul, crea că-l pierdem. Îi pierd urma. N-ai norocul ăsta, frățică. Băi, ideea e că s-a dus la aliații lui. Și acum o să fie interesant, deoarece suntem, e echipa noastră contra echipa lor. Într-o luptă directă, față în față. Și bătăliile astea mereu sunt cele mai interesante. E important în momentul ăsta oricum să nu stau cu spatele la inimic, să încerc să-i confrunt față în față. Este un 3v3 full, 2v3 în momentul ăsta, 3v1. Și cred că bătălia e ca și câștigată pentru noi, având în vedere că inamicul e aici și toți tragem în el. Ok, am făcut 2 kill-uri și vreo 2-3 asisturi, cred. Cred, nu sunt sigur. Vreau să văd pe ce loc am ieșit în echipă. Am ieșit pe locul 3, cu toate că am la fel de multe asisturi ca și cel de pe primul loc și la fel de multe kill-uri. Nu știu cum s-a calculat. Băi, nu a scadat mai mult damage decât mine, dar este ok. Am făcut level 19? Nu. Am făcut la Co-Driver level, însă. Co-Driver-ul ne oferă un bonus extrem de mic. 1% la tunuri. Damage. 1% înseamnă extrem de puțin. Extrem, extrem de puțin. Având în vedere cât de greu trag tunurile. Gen, dacă deam 100 de damage cu un tun, acum o să dau 101. Este nesemnificativ. Însă totuși o să am pus acel punct, deoarece nu știu de ce. Da, să fie pus acolo. De ce nu l-aș pune? Orice mic avantaj este binevenit. Să-i capturăm deja punct. A, ei capturează punctul. Este bătălie în mijloc. Acum. Nu este cu bază. Hai să le oprim capturatul. Aoleu, m-am dus pe partea pe care au ei atun. Hai, bine că m-am intrat prin poarta aia și m-am salvat. Ideea e că acum noi capturăm punctul. Deja avem 30. A, nu, am pierdut mult. Ok, se încinge de o bătălie aici în mijloc. Hai, tregem și noi pe poarta aia. Are steering range-ul foarte mic, mașina asta. Și nu știu dacă am ce să-i fac. Așa sunt toate roțile din joc, bănesc. Omul cât țin amici, vin pe partea aia. Kill assist? I-am luat toată viața și mic. Îmi dai kill assist pe ăla? Serios? Hai, poate intru direct în ăsta cu armele, dar nu am cum. Deci mă duc după ăsta. I-am rupt o roată când am intrat în el.
Oh, am luat și un kill în sfârșit. Slavă Domnului. Poate mai omorăm și noi pe cineva. Nu știu, pe hartă văd pe cineva. Îmi arată pe cineva, nu mi-arată pe nimeni, am înțeles. E tristă treaba, dar ăsta are drone, cât e șmecher. E Barosan, omul, e baza, știe ce face. Dar bănuiesc că se joacă de ceva timp pentru a... pentru dronele alea. Adică eu aveam 4 mitraliere și sunt mândru de ele. Dacă aveam drone, nu mai ieșeam din casă 5 zile. Bă, ce s-a întâmplat? Deal 5000 damage. Am dat 5000 damage. Dar nu știu cu ce. Bă, am făcut level la... la facțiune. Super. Ia, ce primim la level la facțiune? La lunatic. Received portrait. Am primit o poză nouă. Grilă de buggy. Încă o grilă de buggy. Și bulbar. Sunt curios de bulbarul ăla, deoarece și al meu e fain. Însă dacă e mai șmecher ăla sau dă mai mult damage, mai mult la structure, mă gândesc să-l schimb. Ca și damage sigur dă mai mult, deoarece sunt sigur că al meu dă un singur damage, un punct de damage. Ia, hai să dăm la build să vedem repede. Să vedem repede. A, nu ne grăbește nimeni, practic. 75, ăsta dă 70, ăsta are 72 la structure și 42 la power score. Ăsta dă 70, are 75 structure și 44 power score. E un adaus mic, însă cred că arată și un pic de tot mai bine. Așa că, Doamne ajută. Da, arată cu siguranță mai bine. Mie unul îmi place cum arată. Ideea e că trebuie să dau jos lamele, cred, da. Ok. Cât damage dau lamele, în primul rând? Lamele dau 2 damage. Iar ăla dă tot 2 damage. E bine. Este ok. Dezavantajul cu ăsta, din câte văd, este că nu mai pot să pun... astea unde erau. Luminile. Deci bănuiesc că va trebui să le pun aici, dar dacă le pun aici o să... nu o să mai trag arma la fel, probabil. Și, na, n-are rost să sacrific armele pentru ceva de decor, până la urmă. Cred că va trebui să renunțăm la lumini, din păcate. Nici în spate nu le pot pune, măcar. Na, arată groaznic în spate, de ce l-aș pune acolo? Ok, deci bănuiesc că așa va arăta de acum încolo mașina. La mele astea le pot pune altul cumva, gen în picioare, cum erau înainte? Nu, în niciun caz. Am înțeles. Dacă dau pe... nu pe P, ok. Pe F, pot să văd suprafețele pe care pot pune blocuri, iar această grilă din față cu siguranță nu este una dintre suprafețe. În momentul ăsta mă gândesc. Această bară dă damage. De ce aș mai pune și lamele tot în față, în afară de design? Na, design clar. Arată mai bine așa. Ideea e că am bumper, ăsta e bumper aici în spate, deci dă și la un pic de damage. Pe laterale, dacă mă lovește nimeni, n-am apărare, să zic așa. Deci, cred că o să pun niște lame, în caz că încearcă cineva să intre în lateralul meu. Nu știu, s-ar putea să mă ajute un pic, s-ar putea să nu. Un plus de rezistență cu siguranță o să am. Puțină siguranță în plus, cel puțin. 3 blocuri, acum ar trebui să fie simetric, nu? Da. Da, zic bine? Da. Stai. Se duce camera de nebună. Da, sunt simetrice. Altceva nou interesant prin inventar. Țin minte că am primit buggy grill. Cum este asta? Stai. În primul rând, cât primez de la ea? 22 power score. Și de la one side... adică chestia asta de aici, one side, primesc 18 structure, ăsta îmi dă 16 structure. Nu se merită, că mă gândeam să le înlocuiesc. Poate cu aceasta mare, însă tot nu se merită. Având în vedere că e mult mai mare decât am eu nevoie. Ok. Ce culoare era? Era roșie, parcă, dacă nu greșesc. Da. Acum bara din față o să fac tot verde, cum era și cea de dinainte. Cred că arată destul de urât. Ia, așa cum ar veni.
Vine mai ok, cred. Ia headset-urile astea, headlight-urile, ar merge puse acolo, arată ok. Uf. Așa ar arăta mașina cu ele. Cred că ar arăta destul de ok, dacă a scoate și verdele ăla, chiar ar arăta bine, probabil. Ia. Da, arată bine acum. Îmi place cum arată mașina, în momentul ăsta. În afară de piramida asta din spate, arată dubios, însă e foarte utilă, așa că n-am de gând să o scot. Mai sunt curios de buggy grill. Cum vine chestia asta? Cât îmi dă la structure? Îmi dă 9 structure. În timp ce asta îmi dă doar 5. Ar merge înlocuite astea, având în vedere că am 2? Mă, în niciun caz nu așa. Nu. Hai să zic așa, nu știu. Vine ok, cred. Tu afară. Tu bucură-te de nou tău loc. Ok, mi oferă doar 10 structure. Nu știu cât îmi promitea acolo că o să-mi ofere, însă parcă numărul acela nu era un 5. Un 10, pardon. Cred că arată. Vine ok acum, ia. Să vedem mașina din ansamblu. Îmi place, chiar îmi place. Hai să mai dăm o bătălie rapidă de final. Să testăm mașina și cred că cam asta va fi tot cu acest episod. Ne-a găsit și o bătălie. Asta îmi place foarte mult la acest joc. Că are destul de mulți jucători încât să nu trebuiască să aștepți mai mult de 5-6 secunde pentru a-ți găsi un match. Adică aproape instant. Îmi place foarte mult culoarea de pe mașina omului ăsta. E foarte șmecheră. Câte puncte mai avem? Lolbook. Dacă îl vedeți pe aici, urlați și voi la mine. 2, 3, 9, 6, am înțeles. Adică aproape 2400. Adică e foarte bine, aș putea zice. Am crescut, am evoluat ceva mașina în episodul acesta. Ăsta avea butoi de la în spate. Avea bulbar, cum am eu în față omul ăla. Doar că el îl avea în spate. Hai să ne aprindem și noi luminile. Gata. Putem juca bine acum. Aoleu, cât sunt aici pe punct. Hai să-i luăm pe rând. Deoarece așa dacă intrăm în toți n-am rezolvat nimic, cu siguranță. Acum am realizat avantajul acelor chestii pe care le aveam eu în față, lamelor acelea din față. Cu ajutorul lor dădeam damage dublu, fiind 2 și damage-ul era de 2 ori mai mare. Comparativ cu acum când am doar bara. Și mă gândesc oare dacă aș lăsa și bara, cât și acele 2 lame. Oare aș avea damage triplu? Asta este o întrebare interesantă. O să le las așa un pic mai depărtat de deoarece arată un pic mai bine, zic eu, decât lipite. Dar acest suport nu merge mai în stânga, mai în dreapta? Ba da, aparent. Ideea e că 2 pe 4, 4 pe 4, 6 pe 4. Nu, ok, nu mă ajută prea mult. Nu mă ajută prea mult spre deloc. Ăsta cât îmi dă la structure 16, ăsta cât îmi dă la structure 24. Am înțeles, bă, băiete, bă. Ăsta îmi dă 10, ok. Nu-mi prea merge așa. Mă gândeam dacă găsesc una 2 pe 6 sau ceva în gen. 1 pe 6 chiar. Poate merge înlocuită cu un running board. Ideea e că pierd ceva la structure și nu prea îmi doresc asta. Plus că mai pot pune doar 4 blocuri pe mașină. Ce ar putea fi echivalentul a 2 de astea? Nu, astea sunt prea mari. Îmi trebuie ceva de 3 blocuri. Asta cât îmi dă? Îmi dă 16 puncte. Nu, o să mă întorc la ce aveam înainte, deoarece e destul de ok. Omul, ce curat arată așa, fără nicio vopsea. Parcă nu ne reprezintă, gata. Am pus de aia de închisoare pe ea.
Hatchet, punem iar două hatcheturi, cum erau și înainte și... Asta cred că e. Să le vopsim și noi cumva. Pe verde cred că ar merge. Arată destul de ok și dacă fac asta așa merge să vopsesc și baza aia cu verde. Vine chiar ok. Ok, fraților, însă cam asta a fost tot pentru acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe. Și vă aștept în fiecare seară de la ora 10. Da, în afară de sâmbătă, mă rog. Pe live. Până la viitoare, eu am fost Lulbuc și v-am salutat. Ciao.